Ați încercat să faceți exerciții pentru a pierde din greutate și centimetri în plus? Ați obosit chinuindu-vă să dați corpului dumneavoastră forma pe care v-ați dorit-o dintotdeauna? Încă mai credeți în diete, creme și tot felul de așa zise soluții? Toate vă promit că veți slăbi repede, dar la sfârșit aveți același rezultat. Nu funcționează! Iată de ce aveți nevoie. Acest produs va schimba atât modul în care vă simțiți, cât și felul în care arătați. Este un produs uimitor, rapid și ușor de folosit. Este uimitoarea Elite Sauna Belt. Deci, uitați de ședințele inconfortabile de saună cărora le consacrați timpul dumneavoastră liber pentru a scăpa de grăsimea, kilogramele și centimetri în plus. Acum, datorită sistemului de încălzire inovator al revoluționarei centuri Elite Sauna Belt, puteți slăbi într-un mod plăcut, în confortul propriei locuințe. Oferiți-vă șansa unui exercițiu unic și rapid care dă rezultate nu într-o săptămână, nu într-o zi, ci începând din prima oră. Wow! Datorită lui Elite Sauna Belt am pierdut 3 cm în doar 60 de minute. Îmi place la nebunie, am pierdut 2 cm și jumătate în doar 60 de minute. Elite Sauna Belt este cel mai eficient produs. De ce? Pentru că vă face să transpirați. Transpirați și pierdeți centimetri în plus. Scăpați de ei. Transpirați și eliminați toate celulele grase și celulita. Veți fi uimiți pe loc de rezultatele ei uimitoare. Minunata centură Elite Sauna Belt este cea mai bună alegere, cea mai simplă și rapidă metodă pentru a transpira și a scăpa astfel de centimetri nedoriți din cele mai problematice zone ale corpului dumneavoastră: abdomen, talie, șolduri și coapse. Acest produs va schimba felul în care arătați, va schimba felul în care vă simțiți. Vă prezentăm minunata Elite Sauna Belt. Elite Sauna Belt este cel mai eficient produs. De ce? Pentru că vă face să transpirați. Transpirați și pierdeți centimetri în plus. Scăpați de ei. Transpirați și eliminați toate celulele grase și celulita. Veți fi uimiți pe loc de rezultatele ei uimitoare. Puteți scăpa astfel de centimetri nedoriți din cele mai problematice zone ale corpului dumneavoastră. Elite Sauna Belt se fixează în zona dorită și se potrivește tuturor mărimilor. Porniți apoi termoregulatorul digital. Îl reglați la nivelul de căldură și timpul dorit. După aceea, trebuie doar să vă relaxați. Veți avea curând corpul la care ați visat întotdeauna. O puteți folosi oriunde doriți, în timp ce vă odihniți, faceți mâncare, în dormitor, în timp ce lucrați la computer sau în timp ce călătoriți. Nu trebuie decât să vă relaxați și să vă bucurați de efectele acestui uimitor produs ce a ajuns deja la mii de utilizatori din întreaga lume. Cu Elite Sauna Belt, rezultatele sunt vizibile cu ochiul liber. Niciun alt produs nu a dat rezultate mai rapide. Sunați acum la numărul de pe ecran și veți primi în plus dieta astronauților, manualul de instrucțiuni și un centimetru pentru a vedea rezultatele imediat. Sunați acum, oferiți-vă o șansă. Acest produs va schimba felul în care arătați. Sunați acum și comandați